Mă, ca să nu se atingă el. Nu-mi. Dă-le bucea. Befecul, dă-le bucea. Dă-le bucea la mine. Hai. Dă bucea. Măi, comicule. Ia, uite acolo. Bărbecuțu. Gata, să nu pau. Uite, prinde. Au, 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 au. Doamne, ferește! Gata, mami, gata. Piticu. De ce mi-e mama? Hai, nu. Eu nu mă găs. Da. Dani, mă! Mă, oprește. Mă, lăbuțe, mă, dar cu cine tai așa din lăbuțe? Tu nu ai, mă, comicul, mă. Mușcă-l, Petricu, mușcă-l. Nu, mă, ia, nu mă mușcă. Vino la tati, hai, vino. Eu sunt micuțu. Vino la tati, că tati nu mă. Eu sunt micuțu, mă. Mă, ce-mi șmecherire. Vino, berbecu, hai, vino. De lasă, mică.